Marius, în această săptămână au fost niște transferuri spectaculoase, au luat foc și pagina de Facebook a clubului. Ce ne poți spune de noi veniți? O scurtă caracterizare. De noi veniți? I-am urmărit de ceva timp. Nu știu exact ceea ce s-a întâmplat cu pagina de Facebook, eu nu am Facebook. Dar am citit și eu în presă. Sunt jucători care au avut sau au fost la un anumit nivel în acum 2-3 ani de zile. Din păcate pentru ei situația lor sportivă nu este una care, pe care ei și-o doreau, dar acest lucru ne-a ajutat pe noi să-i putem transfera. Mahmoud este un internațional sirian cu 60 ceva de meciuri internaționale, cu goluri marcate pentru naționalul lor. Este un star în Siria. Este un jucător de național, înseamnă că este un jucător bun. Acum rămâne să-l putem integra. Tutuk Youssef are meci în Champions League, jucat la Copenhaga 6-7 ani de zile. Un jucător interesant din punctul meu de vedere. Iar Chris Brown este un jucător de bandă dreaptă, un jucător foarte bun, care mi-a plăcut foarte mult. Probabil vor exista și anumite schimbări în echipă, dar asta și a fost adus. Iar Camara este un jucător tânăr, un jucător de viitor în care eu pun mai speranțe. Nu mă aștept, eu știu, foarte multe de la el în acest moment, pentru că este un jucător tânăr, un jucător de perspectivă și nu vreau să-i forțez, eu știu, sau să ne forțăm noi așteptările la el. Îl lăsăm să crească, să se dezvolte frumos, așa cum au făcut-o toți de-a lungul timpului aici la Potoșan și consider că, cel puțin din iarnă, va fi un jucător bun pentru Potoșan. O să vedeți că... E vreo șansă să vedem unul dintre cei... Nu știu exact să spun, pentru că nu mă ocup de hârtii. Sunt oameni la birou care se ocupă de tot ceea ce înseamnă transferul lor, din punct de vedere legal. Eu mi-am făcut datoria de a-i selecta. Mai departe, depinde de birotică, de hârtii, de transferul între federații, de carte verde. Sunt multe alte lucruri care, din punctul meu de vedere, mă împiedică pe mine să dau un răspuns acum. Ce știu clar, că 3 jucători au fost prezenți. Jucătorul sirian încă n-a ajuns în România, sunt ceva probleme cu viza, dar mai am încă 2 jucători care vreau să-i aduc în cel mai scurt timp. Chiar unul cred că va veni în afara 54, cred că unul sau doi mai vor sosi. Mulțumim. Și eu vă mulțumesc.